Zilele acestea, întreaga lume evanghelică de peste ocean, dar nu numai, cred că și de dincoace, a acordat spații largi unui subiect care a fost, cred, foarte important, și anume unul dintre cei mai mari scriitori și teologi creștini contemporani, John MacArthur, a trecut la cele veșnice, cred că undeva la 84, dacă nu mă înșel, 86 de ani. Acum, John MacArthur a fost o personalitate în lumea evanghelică și cu controverse datorită unor lucruri pe care le-a atins, modul în care a abordat anumite subiecte, dar în același timp a fost un om apreciat pentru consecvența lui și pentru un caracter ales. În urmă cu mai mulți ani de zile, el a scris o carte care a creat mare vâlvă. Și cartea aceasta se numește, există tradusă și în limba română, Foc străin. În această carte, el a atacat cu predilecție și cu oarecare ferocitate excesele din lumea carismatică. Într-adevăr, analiza lui în zona aceasta este una pertinentă. Dar vedeți dumneavoastră, această carte a lui John MacArthur a făcut și bine, și mult bine, dar a făcut și mult rău. A făcut mult bine pentru că a corectat aceste excese, a expus învățătorii falși, iluziile vândute unor oameni, mai ales pe care le vedem și noi astăzi, cu fel și fel de vindecări închipuite, dar pe de altă parte a lovit la fundamentul credinței că Duhul Sfânt mai lucrează și astăzi într-un mod supranatural. Deci, cumva îl luăm și cu bune și cu rele. O făcut și bine, dar a făcut și rău. Însă, din cartea lui am rămas cu o expresie care a rămas întipărită și am folosit-o de nenumărate ori. El spune în felul următor, și observația lui este cât se poate de pertinent aici. Spunea el în felul următor, în urmă cu 2000 de ani, oamenii au ajuns să numească lucrarea lui Dumnezeu ca fiind de la diavolul. Și asta era o chestie specifică. Aduceți-vă aminte de Domnul Iisus Hristos, care se ducea din cetate în cetate, predica Evanghelia, erau oameni vindecați, eliberați. Și vă aduceți aminte care a fost reacția cărturarilor, a fariseilor? Și a zis, omul ăsta scoate draci cu ajutorul cui? Al lui Belzebul. În urmă cu 2000 de ani, oamenii, cei mai școliți ai vremii, atenție, numeau lucrarea lui Dumnezeu ca fiind de la diavolul. Dar spunea John MacArthur, după 2000 de ani, paradigma s-a inversat, tocmai răsturnat. În ce sens? Astăzi, după 2000 de ani, oamenii au ajuns să numească lucrarea diavolului ca fiind de la Dumnezeu. Și tocmai asta tratează în această carte Foc străin, dar, repet, uneori de o ferocitate, cred eu, excesivă. Dar observația lui cred că este, între multe altele, pertinentă. Există foarte multe centre, există foarte mulți oameni care, din păcate, numesc lucrarea lor ca fiind de la Dumnezeu și am mari semne de întrebare bazat pe Scriptură, dacă cu adevărat aceste lucrări sunt de la Dumnezeu. Pentru că, vedeți dumneavoastră, Dumnezeu ne-a dat niște filtre scripturale pe care putem să evaluăm orice lucrare. Acum vreau să fim foarte clar înțeleși. Oameni buni, noi sub o formă sau alta suntem slujitori. Dar ascultați-mă, noi slujim fie lui Dumnezeu, fie diavolului. Că nu suntem conștienți că uneori slujim diavolului, asta e altceva. Ce ține de responsabilitatea noastră, dar ascultați-mă, noi nu există să nu slujim cuiva. Noi nu suntem într-o zonă de neutralitate, ori slujim lui Dumnezeu, ori slujim diavolului conștient sau cei mai mulți inconștient. Pentru că, dragii mei, spunea clar Domnul Iisus Hristos, nu puteți sluji la câți? La doi stăpâni, adică ori pe unul cinstești și pe celălalt îl dezonorezi. Asta e foarte clar. Pe de altă parte, există oameni care sunt foarte convinși când stau de vorbă cu tine și care vin să spună ce experiență au ei cu Dumnezeu și ce lucrări a făcut Dumnezeu prin ei, dar ascultați-mă, și oameni care cred și spun că fac lucrarea lui Dumnezeu, când de fapt o fac pe celuilalt. Vă aduceți aminte din dialogul Mântuitorului nostru Iisus Hristos cu, repet încă o dată, mari școliți ai vremii, cu farisei, cu cărturarii. La un moment dat, în Ioan capitolul 8, spune acești oameni în dialog cu Iisus Hristos, au zis, stai puțin, nu știu cine te crezi tu, dar au zis, Tatăl nostru este cine? Tatăl nostru e Avram, cu alte cuvinte, noi avem o genealogie biblică sănătoasă, noi suntem pe partea bună a lucrurilor, noi suntem fiii luminii. Și Domnul Iisus Hristos se uită la ei și le spune, voi sunteți fiii lui Avram? Voi nu sunteți fiul lui Avram. Și Domnul Iisus Hristos le spune un lucru șocant, voi aveți ca tată pe cine? Pe diavolul.
Vă dați seama în ce înșelătorie poate să trăiască unii oameni să crezi că l-ai pe Dumnezeu ca tată și de fapt tatăl tău să fie diavolul. Oameni buni, este un șoc. Dar măcar dacă unii oameni ar înțelege, ar ajunge în zona asta. Da? Pe de altă parte, există oameni, dragii mei, care l-au slujit pe Dumnezeu, incontestabil, au început bine, dar care la un moment dat, datorită anumitor lucruri în viața lor, au început să se depărteze de Dumnezeu și dacă au făcut o perioadă lucrare lui Dumnezeu, astăzi au ajuns să facă o altă lucrare. Bineînțeles, nu poate fi decât acelui rău. În 1 Petru 2,15 spune cuvântul lui Dumnezeu cum s-a petrecut lucrul acesta. 1 Petru 2,15. După ce au părăsit calea care? După ce au părăsit calea cea dreaptă, adică au fost pe calea dreaptă, au fost bine, au fost pocăiți, au fost ancorați în Biblie, zice, au rătăcit și au urmat calea lui Balaam. Au început bine, au mers pe calea dreaptă, au fost cu Dumnezeu, dar la un moment dat în viața lor s-a petrecut o mutație și oamenii ăștia au început să meargă pe calea lui Balaam, care este clar legat de un context vrăjitoresc, demonic. De aceea, dragii mei, cred din toată inima că trebuie să existe în mod periodic în viața noastră o evaluare. Eu cred că în mod periodic trebuie să ne cercetăm pe noi înșine, să ne cercetăm lucrarea, să ne cercetăm viața, să ne cercetăm credința. Pentru că, dragii mei, ascultați-mă, Biblia spune că va veni o zi în care lucrarea fiecăruia va fi dată cum? Pe față. 1 Corinteni 3. Lucrarea fiecăruia va fi dată pe față. Dar ascultați-mă, până să vină ziua când lucrarea fiecăruia va fi dată pe față, eu cred că fiecare dintre noi trebuie să ne evaluăm lucrarea. Pentru că, dragii mei, vorbim, predicăm, avem conferințe, motivăm în fiecare predică aproape, la fiecare îndemn, vorbim despre cât de important este să slujești. Dar, dragii mei, în această dimineață vreau să vin înaintea dumneavoastră cu un mesaj pe care l-am intitulat în modul acesta. Nădăjduiesc să fie sugestiv. Să fie, dacă vreți, cumva interogatoriu pentru noi, o discuție personală cu noi. Nu mă adresez altora, mă adresez nouă în primul rând să ne cercetăm pe noi înșine, că de aici începe adevărata cercetare. Și titlul gândurilor mele din această dimineață este următorul. Slujești, dar cui? Ok, slujești. Faci o lucrare, te implici, dar întrebarea este cui îi slujești? Slujești, dar cui? Pentru că în Matei capitolul 7, cunoașteți bine contextul, este o afirmație șocantă că nu orice cine zice Doamne, Doamne, va intra în împărăția Tatălui meu, ci cel ce face voia Tatălui meu. Pentru că spune în ziua aceea, mulți îmi vor zice Doamne, Doamne, și fiți atenți cu ce se justifică, cu lucrarea. N-am făcut noi, n-am exorcizat noi, n-am scos dragi, n-am vindecat. Și oamenii ăștia vin să-și argumenteze în fața lui Dumnezeu, să se justifice în fața lui Dumnezeu cu ce? Cu lucrarea. Însă Domnul Iisus, știți de unde începe evaluarea lor? De la relația pe care i-au avut-o cu El. Și Domnul Iisus le spune, niciodată nu v-am cunoscut. Ei vin în față cu lucrarea, uite ce proiect avem, uite ce am făcut noi, uite cât s-o botezat, uite cât s-o vindecat. Și noi venim cu astea și Domnul Iisus stai spune, nu, numai puțin. Eu nu te-am întrebat ce ai făcut. Te-am întrebat, tu cine ești? Domnul Iisus evidențiază relația. Fraților, există un pericol real. Știu că e vară, știu că de regulă prinde bine niște mesaje din astea mai emoționale, puțin mai motivatoare, dar cred din toată inima că și în sfârșit de iulie trebuie să ne evaluăm viața în mod personal foarte serios, pentru că nu știm ziua și ceasul. Slujești, dar cui? Slujești, dar vreau să te întreb și vreau să mă întreb în dimineața asta cui. Textul acesta ne va ajuta, cred, să ne evaluăm. Și, dragii mei, vreau să vă prezint 4 categorii de oameni aici, pe care textul acesta ne le oferă și care cred că ne pot ajuta să facem această evaluare. Ascultă-mă, în primul rând, există o categorie de oameni chemați să facă lucrarea lui Dumnezeu. Există oameni chemați să facă lucrarea lui Dumnezeu, nu care se bagă ei în seamă, ci există oameni care sunt chemați de Dumnezeu să facă lucrarea lui Dumnezeu într-un mod specific, clar, pe care Dumnezeu îl direcționează. Fraților, prototipul acestei categorii de oameni este Apostolul Pavel. Apostolul Pavel a fost chemat de către Dumnezeu. Apostolul Pavel, rob al lui Iisus Hristos, chemat. Așa se prezintă în epistolele lui, în Romani.
Pavel spune foarte clar, eu sunt robul lui Dumnezeu, adică asta e statutul meu, identitatea mea și care e lucrarea mea. Îți cunoști statutul și îți cunoști lucrarea. Chemat să fac această lucrare a lui Dumnezeu. Dar, dragii mei, ce îl caracterizează, vedeți să ne uităm puțin, ce îl caracterizează pe un om care este chemat să facă lucrarea lui Dumnezeu? Care sunt caracteristicile unui om chemat? Dragii mei, un om chemat să facă lucrarea lui Dumnezeu trebuie să fie un om curajos. Un om chemat la o lucrare trebuie să fie un om curajos. Spune cuvântul lui Dumnezeu aici în versetul 3, în textul pe care l-am citit, spune în felul următor. Versetul 8. Spune, în urmă Pavel a intrat în sinagogă unde vorbea cum? Cum vorbea? Cu îndrăzneală. Pavel vorbea cu îndrăzneală. Dragii mei, nu tupeu, atenție. Că eu am întâlnit destul oameni care sunt tupeiști în lucrarea lui Dumnezeu. Nu confundați tupeul cu îndrăzneala, e mare diferență. Când e vorba de tupeu, te bași pe tine în față. Și am întâlnit atâția oameni care fac cu tupeu lucrarea lui Dumnezeu. N-au bun simț. Îndrăzneala e altceva. Îndrăzneala este ceva ce faci motivat de Dumnezeu. Apostolul Pavel spune cuvântul lui Dumnezeu într-un context dificil, într-un context, ascultați-mă, foarte ostil. Apostolul Pavel a predicat, zice, în sinagogă, a intrat în sinagogă unde vorbea cu îndrăzneală. Un om, dragii mei, chemat de Dumnezeu să facă lucrarea lui, trebuie să aibă acest curaj și mă rog din toată inima, dacă e o perioadă în viața ta în care ți-a pierdut curajul acesta, mă rog să te întorci în odăița ta și să te rogi lui Dumnezeu, să-ți dea îndrăzneala aceea de a predica, de a vorbi, de a fi o mărturie vie. Pentru că, dragii mei, un om chemat de Dumnezeu să facă lucrarea lui este un om curajos. Mai apoi, un om chemat de Dumnezeu, dragii mei, trebuie să fie consecvent. O altă caracteristică a unui om chemat care face lucrarea lui Dumnezeu trebuie să fii curajos. Uitați-vă, un alt filtru, trebuie să fii consecvent. Spune cuvântul lui Dumnezeu că 3 luni Pavel a predicat în sinagogă. După aceea nu mai a fost lăsat, e un context acolo tensionat, iese din sinagogă și se duce în școala unuia numit Tiran, o școală de filozofie, și spune 2 ani de zile Pavel a predicat cuvântul lui Dumnezeu. Apropo, vă rog să vă uitați la versetul 9. Dar fiindcă unii rămâneau împietriși și necredincioși și vorbeau de rău calea Domnului înaintea norodului, Pavel a plecat de la ei, a despărțit pe ucenici de ei și a învățat. Când? În fiecare zi. Nu cred că ați fi vrut să fiți membri în biserica lui Pavel din Efes. Zi de zi, mergând pe cale, frate credincios, aveai drumul la biserică. Și noi ne plângem, și seara trebuie să vin la biserică. Eram pe vremea lui Pavel. În fiecare zi Pavel predica Evanghelia, 2 ani de zile în școala lui Tiran, acolo a fost biserica, 2 ani de zile. Pavel, dragii mei, e un om consecvent. E un om consecvent. Oamenii chemați de Dumnezeu, mai apoi, dragii mei, trebuie să fie competenți. Nu numai că trebuie să fii curajos, să ai îndrăzneală, nu numai că trebuie să fii consecvent, să te ții de lucrul acela, dar mai apoi există o altă caracteristică, că un om chemat trebuie să fie competent. Spune versetul 8, vorbea cu ei despre ce? Vorbea cu ei despre împărăția lui Dumnezeu. Despre împărăția lui Dumnezeu. Dragii mei, subiectul în care Pavel are dialogul cu acești oameni este un subiect foarte important, teologic. Oamenii ăștia, Pavel vorbea cu ei despre împărăția lui Dumnezeu. Ascultă-mă, ca să vorbești despre ceva trebuie să cunoști. Pavel este înrădăcinat în cuvântul lui Dumnezeu, Pavel studiază cuvântul, Pavel primește Evanghelia, 3 ani undeva stă în Arabia, unde nu mai știe nimeni de unde primește în singurătatea cu Dumnezeu, în solitudinea lui cu Dumnezeu, primește revelația Evangheliei. Pavel, dragii mei, devine un om competent. Pavel, dragii mei, este pregătit nu doar biblic, Pavel este pregătit, ascultați-mă, și intelectual, pentru că noi de foarte multe ori am fost învățați că, noi pocăiți nu trebuie să avem minte, noi pocăiții trebuie să strigăm Iisus Hristos, Domnul, mergeți în ea toți dacă nu vă pocăiți. Vă rog să vă uitați puțin la Pavel, când se duce la Atena, Pavel face apel la cultura lui generală, la cultura lui filozofică și când își începe predica de la Atena, nu mulți, mergeți în ea toți! Mergem să strigăm după LGBT-ști acum, nu? Așa se apără Evanghelia. Evanghelia, dragii mei, se propovăduiește cu argumente. Evanghelia nu stă în sloganuri.
Evanghelia se propovăduiește cu argumentele cuvântului lui Dumnezeu. Apostolul Pavel a predicat în acești ani de zile la Efes, a predicat despre împărăția lui Dumnezeu. Dar Apostolul Pavel, dragii mei, e un om competent, e un om care se pregătește, e un om, dragii mei, care cunoaște contextul în care merge. Zice în Atena, zice, după cum zicea un filozof de-al vostru, un poet de-al vostru, suntem dintre ai voștri, suntem din neamul vostru, m-am uitat aici cu deamănuntul, am văzut contextul. După aia le-a spus că se duc în iad. Dar oameni buni, trebuie să fii competent. Cred din toată inima că generația noastră trebuie să se pregătească. Cred din toată inima că oamenii lui Dumnezeu care înțeleg valoarea evangelizării trebuie să aibă competențe în domeniu. Cred din toată inima că trebuie să știi să porți un dialog, să ai un respect față de omul cu care vorbești. Spunea Voltaire, când vorbești cu mine, definește-ți termenii, că nu înțelegem, una zici tu, alta înțeleg eu. Trebuie să fii un om competent. Dar vedeți dumneavoastră, asta înseamnă muncă. Asta înseamnă pregătire. Doamne, ajută-ne în direcția asta. Dar mai apoi, un om chemat să facă lucrarea lui Dumnezeu trebuie să aibă și confirmare. Astea sunt filtrele pe care le găsesc aici. Un om chemat de Dumnezeu să facă lucrarea lui, trebuie să fie curajos, consecvent, competent, dar ascultați-mă, trebuie să aibă și confirmare. E foarte interesant. Știți de unde vine confirmarea? Știți de unde vine confirmarea că Apostolul Pavel e omul lui Dumnezeu? Foarte interesant. Dacă vă uitați 3 capitole înainte, în Fapte 16, în Filipii, e o ghicitoare care merge pe urmele lui și zice, ăștia sunt oamenii lui Dumnezeu care vă propovăduiesc Evanghelia Împărăției. Până și diavolul confirmă că Pavel e omul lui Dumnezeu. Sunt oameni, dragii mei, care au confirmare că sunt oamenii lui Dumnezeu. Fraților, vreau să medităm în această zi, la modul cel mai serios. Bun, facem o lucrare, dar lucrarea cui o facem? Lucrarea cui o facem? Există oameni chemați să facă lucrarea lui Dumnezeu. A doua categorie de oameni pe care o găsesc aici, dragii mei, pentru că trebuie să ne evaluăm în modul foarte serios în această dimineață, există mai apoi o a doua categorie de oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu. Sunt oameni chemați să facă lucrarea lui Dumnezeu, există o a doua categorie, oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu. Și, dragii mei, există aici o lucrare de infiltrare a celui rău. Și există oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu. Uitați-vă ce spune Sfânta Scriptură în textul pe care l-am citit. Zice în felul următor, în versetul 9, dar fiindcă unii rămâneau împietriți și necredincioși și vorbeau de rău calea Domnului înaintea norodului. Există o categorie de oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu. Există oameni care nu vor, dragii mei, ca împărăția să se lărgească. Și uitați-vă, Biblia, dragii mei, ne spune care este problema acestor oameni, pentru că trebuie să identifici. Există o categorie de oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu și uitați-vă, un prim lucru despre ei, Biblia ne spune care este problema acestor oameni. Ce se întâmplă cu ei? Uitați-vă versetul 9. Rămâneau împietriți și necredincioși. Sunt oameni care au dat dovadă de o rezistență la Evanghelie, sunt oameni care nu primesc Evanghelia, sunt oameni, dragii mei, care se împotrivesc Evangheliei. Și există această categorie de oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu și ceea ce nu primesc ei nu vor să primească nici alții. Există oameni care tulbură întotdeauna, ascultă-mă, dacă o să ai un om de ăsta pe lângă tine, niciodată nu o să te încurajeze să te apropii de Dumnezeu. Niciodată nu o să te încurajeze să vii la biserică, niciodată nu o să te încurajeze să cauți cuvântul lui Dumnezeu, să cauți fața Domnului. O să-ți denigreze lucrarea, o să-ți denigreze păstorul, o să denigreze pe cutare. Na, și pe ăla, la cine te duci? Du-te mă că și ăla nu știu cum. N-ai auzit-o despre ăla. Și întotdeauna, ascultați-mă, există o categorie de oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu. Problema lor, ne spune Biblia, care e problema lor? Rămâneau împietriți și necredincioși, dar mai uitați-vă, vă rog, un al doilea lucru, ce spune Biblia despre oamenii ăștia. Biblia ne spune ce probleme fac oamenii ăștia. Nu numai ce probleme au, dar Biblia ne spune și ce probleme fac oamenii ăștia. Fiți atenți, versetul 9, asta e și mai periculos. Vorbeau de rău calea lui Dumnezeu înaintea norodului. Vorbeau de rău calea lui Dumnezeu înaintea norodului. Fraților, cunoașteți în anturajul dumneavoastră evanghelic oameni care vorbesc de rău biserica? Care vorbesc de rău lucrarea lui Dumnezeu? Și ascultați-mă, problema este că nu o vorbesc într-un cerc, să zicem, interior. Că zici tu critică, frate, constructivă. Dar fiți atenți înaintea cui vorbeau de rău calea lui Dumnezeu.
Știți înaintea cui? Înaintea norodului. Adică îi împiedici pe oamenii care îl caută pe Dumnezeu să ajungă la Dumnezeu. Oamenii care vin disperați din probleme, din adicții, din gânduri negre, din situații dramatice în viață și care în cele din urmă vin și își îndreaptă fața spre Dumnezeu. Și în timp ce vin spre biserică și îl caută pe Dumnezeu și îl întreabă, auzi, la voi la biserică vreau să... Bă, n-are rost, hai mă liniștit. Și la noi toți nu te du acolo că n-are rost. Și ascultați-mă, oamenii ăștia vorbeau de rău calea lui Dumnezeu. Fraților, există astăzi, și am observat din păcate o sete în mediul online. Vă rog tare mult să vă uitați la comentarii pe anumite postări. Eu am rămas șocat și uneori mă întâlnesc cu oameni așa zici pocăiți. Băi, oameni buni, se postează o chestie scoasă dintr-o predică sau un anumit lucru și nu vreau să vă spun ce comentarii bagă ai noștri. Oameni buni, când tu îți arunci toate frustrările tale în comentariile alea și când mai citești și oameni din lume și zici, bă, dar să mă pochez pentru ce? Păi la aici e mai rău ca la noi. Lucrarea cui o faci? Când denigrezi lucrarea lui Dumnezeu, lucrarea cui o facem? Biblia, ascultați-mă, ne spune mai apoi cum să rezolvăm problema cu acești oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu. Știți ce spune Biblia? Vă rog să vă uitați la versetul 9. Pavel a plecat de la ei, a despărțit pe ucenici de ei. A despărțit pe ucenici de ei. Trebuie să te desprinzi de oamenii ăștia. Biblia spune că e un act de sănătate, de igienă spirituală. Ascultă-mă, dacă stai între un om care toată ziua îți tornă în cap toate bârfele și zvonurile și despre cine și despre cutare și numai de rău și numai ponegreală și numai bârfă și numai exagerare, Biblia spune, depărtează-te de oamenii ăștia, că te faci părtaș. Sunt oameni care compromit, care n-au de vorbit numai de rău. N-au nimic de spus bun nimic, n-au nimic constructiv, totul e numai de rău. Hai să zic, vino repede neapărat să auzi ceva. Biblia spune, depărtează-te. Pavel, știi ce a zis? Despărțire. Nu poți să stai într-un anturaj toxic de genul ăsta. Pentru că există, ascultă-mă ce spun, oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu. Oameni care bârfesc lucrarea lui Dumnezeu. Oameni care denigrează. E un act de igienă spirituală, spune Pavel, e despărțit. O treia categorie de oameni, dragii mei, pentru că slujim, ok, lucrăm, facem, zicem noi, lucrarea Domnului, dar întrebarea mea este, slujim, dar cui? Există oameni chemați să facă lucrarea lui Dumnezeu, există mai apoi oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu. În al treilea rând, există oameni, uitați-vă aici, și vorba de fiul lui Șteva, există oameni care copiază lucrarea lui Dumnezeu. Există o a treia categorie de oameni, ascultați-mă, care copiază, care imită, care plagiază. Suntem în țara copy-paste-ului. Oameni care copiază lucrarea lui Dumnezeu. Dumneavoastră știți că există lucruri originale și există copii, există fake-uri. Și întotdeauna, dragii mei, marea problemă în generația noastră este că copiile au ajuns să fie atât de fidele originalului încât e foarte greu să mai distingi unele lucruri. Dar există o posibilitate de a distinge asta. Spune cuvântul lui Dumnezeu că niște exorciști iudei care umblau din loc în loc au încercat să cheme numele Domnului, au încercat să cheme peste cei ce aveau duhurile zicând, vă jur pe Iisus care le provodește Pavel și afară. Erau fii lui Șteva. Și oamenii ăștia, dragii mei, au început să copieze. Au văzut că Pavel e foarte popular în vremea aceea pentru că omul acesta se ruga și erau oameni exorcizați și erau oameni eliberați. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că fiul lui Șteva au început să copieze și ei lucrarea asta. Și ce l-a văzut pe Pavel, o urmărit și o notat pe un... Mă, ce-o zis? Ieși afară. Nu, ieși afară. Și a început să copieze lucrarea lui Dumnezeu. Dar, dragii mei, vreau să vă spun ceva ce caracterizează pe oamenii care copiază lucrarea lui Dumnezeu. Acești oameni, dragii mei, ascultați-mă, sunt instabili spiritual. Oamenii aceștia sunt instabili spiritual. Spune versetul 13 că umblau de unde? Din loc în loc.
Umblau din loc în loc. Oamenii ăștia n-au ceva stabil în viața lor. Oamenii ăștia se duc după senzațional. Oamenii ăștia se duc să creeze senzațional din loc în loc, să caute show, să caute reclamă, să caute aprecierea. Dragii mei, oamenii aceștia care copiază lucrarea lui Dumnezeu sunt instabili. Asta ne spune Biblia despre ei. Iuda, versetul 12, sunt ca niște nori fără apă, atenție, mânați încoace și încolo, sunt instabili emoțional. Oamenii ăștia n-au o bază biblică. Oamenii ăștia n-au niște certitudini. Oamenii ăștia n-au o credință fondată pe temelia apostolică. Și o mare problemă, pentru că noi trăim într-o generație de oameni instabili. Oameni, dragii mei, ascultați-mă, ascultam un podcast ieri a prietenului meu, Emi Fedur, și spunea felul următor, avea un mare adevăr. Dacă am pune în biserica noastră pe fiecare membru în 10 minute să-și rezume crezul teologic și să spună unui nepocăit, o zis, cred că 90% s-ar bâlbâi după un minut. Și din păcate, cred că e o statistică realistă. Pentru că, dragii mei, există atâta instabilitate teologică, există atâta instabilitate în ceea ce privește lucrurile care trebuie să fim consecvenți. Apropo de asta, îmi povestea un prieten pe care îl cunoaște, sau mai fost pe la noi, un om pe care Dumnezeu o folosește în lucrarea de eliberare, de exorcizare, în fine, nu caută asta, că nu-și face reclamă, dar Dumnezeu i-a dat darul ăsta și îmi povestea că a mers undeva în diaspora să slujească la o biserică și a fost un caz. Da, o persoană care avea probleme și ok, o dus undeva să se roage pentru ea. Și a venit zice, vreau să vin, și a venit un frate din biserică, și eu vin acolo. Mă zice, stai cu minte, las că suntem noi aici. Nu, frate, vreau să văd și eu vreau să fiu acolo. Și au început să ne rugăm pentru persoana aia, avea probleme, în fine. Și au început să se manifeste și o zis, ne rugam, în numele lui Iisus, ieși afară, în numele lui Iisus, poruncim, ieși afară. Și ăsta zice, lăsați-mă și pe mine. Și au zis, te rog frumos, în numele lui Iisus, ieși afară. O zic, ieși afară, știți că trebuie să... Cum adică te rog frumos? De când îl rogi frumos pe diavolul? Îi poruncești. Dar vedeți dumneavoastră, există ispita asta imitație, există dorința asta de a replica ceea ce fac alții. Fraților, oamenii aceștia care copiază lucrarea lui Dumnezeu sunt oameni instabili spiritual. Mai apoi, uitați-vă, sunt inconștienți spiritual. Sunt inconștienți spiritual. Zice Biblia că au încercat să cheme numele Domnului. Au încercat. Hai să o încercăm și pe asta. De parcă și cum, hai să văd cum vin pantofii ăștia. Hai să încerc și pe ăștia. Oameni buni, lucrarea lui Dumnezeu. Există zone în care ești chemat și trebuie să activezi. Aici nu e o chestie de hai să mă bag și o să văd ce iese. Zice că au încercat, ascultați-mă, sunt inconștient spiritual. Și de ce sunt inconștient spiritual? Că și-au luat o mamă de bătaie. Ce bătaie și-au luat, că au ajuns celebri pentru bătaie. Au ajuns în Biblie, îi cunoaștem după 2000 de ani. Firul și Eva ați cunoscut că și-au luat o bătaie zdravă, ne le-au îndrăcit. Și erau 7 și 2 au luat-o rău de tot pe coajă, vorba românească. De ce? Pentru că sunt inconștienți spiritual, pentru că intră în zone în care Dumnezeu nu i-a chemat, pentru că oamenii ăștia vor să replice ceva. Mi-aduc aminte că am citit într-o carte de evangelizare despre cum să nu evangelizezi. Probabil că ați auzit de Cambodgia, acum mai și o zonă de conflict. Cambodgia a fost mult timp sub una dintre cele mai opresive regimuri dictatoriale din lume, regimul lui Pol Pot, așa numiți Khmer Roșii. Omul ăsta a decimat cam un sfert din populația țării. Omul ăsta a fost unul dintre cei mai mari criminali din secolul 20. Imaginați-vă că sute de mii de oameni din Cambodgia le stăteau mâna pentru orice, pentru o mică chestie îi stătea mâna, amputați, fără picior, sute de mii din ei. După ce a căzut regimul lui Pol Pot, regimul ăsta absurd, fanatic, nazist de-a dreptul, a venit o vreme de libertate, de democrație și au venit misionari americani. Au venit misionari americani în Cambodgia și la un moment dat un evanghelist din America a organizat o evangelizare pe stadionul, central din Phnom Penh, capitala țării. Au venit acolo vreo 70.000 de oameni, dar el a împânzit în toată țara postere, afișe. Veniți la evangelizare, în numele lui Iisus vă promitem vindecare, mâinile o să vă crească, picioarele. Băi, când au auzit aia. Ăsta nu și-o dat seama cam cât sunt pe acolo ciunci în țara aia. Și s-au trezit la un moment dat că din vreo 70.000 pe stadion, vreo 40.000 erau toți fără un picior, fără o mână, cu cârje. Deci... Și a venit marele evanghelist. Acolo a început să predice și oamenii au așteptat vindecare. Și a venit sesiunea de rugăciune pentru creșterea de mâini și de picioare. Unii la noi le mai lungesc, ați văzut, nu mai au chestia asta. Ține 3 secunde, iluzie optică, da, să-l lungi, frate.
Acum numai ăsta a fost o iluzie optică, că la un moment dat a început să se roage și le-a promis, Doamne, știu că acum vor crește mâini, picioare. Băi, eu așteptat, ok, să crească și 40.000 de oameni, pe stadion e 70.000. Băi, după ce s-a rugat vreo 5 minute, nu s-a întâmplat nimic, 10 minute nu s-a rugat nimic, eu am început să zic că, dar ne-a venit degeaba. Unii au venit 200-300 de kilometri, imaginați-vă. Unii și-au vândut animale cu o țară săracă, numai să ajungă pe stadion să fie vindecați. Ceea ce știu și am citit este că la câteva zeci de minute, o mulțime furioasă de zeci de mii de oameni au venit spre ăsta să-i rupă picioarele. Era să rămână el fără picioare dacă nu venea un elicopter al armatei. Ascultați-mă, l-a scos cu elicopterul, cu trupele speciale de acolo de pe stadion. Și-a făcut de râs lucrarea lui Dumnezeu și Evanghelia. Și spunea cineva că ani de zile lucrarea Domnului a fost compromisă în zona aceea. Pentru că există oameni care copiază lucrarea lui Dumnezeu și fac mari pagube lucrării lui Dumnezeu. Există oameni, dragii mei, care sunt inconștienți spiritual. Dar mai apoi, marea problemă a acestor oameni este că sunt și inexistenți spiritual. Sunt, uitați-vă, instabili, sunt inconștienți, dar oamenii care copiază lucrarea lui Dumnezeu sunt și inexistenți spiritual. Ascultați versetul 15, au venit ăștia sesiune de exorcizare. Zice, fii atentă, noi vrem să ne rugăm pentru tine, o mers la omul ăsta și spune cuvântul lui Dumnezeu că o zis în felul următor, vă jur pe Iisus pe care îl propovăduiește Pavel, îl știți afară. Asta e un fel de credință de împrumut. No, tu știi pe Pavel, nu așa. Și fiți atenți ce spune Biblia, că Duhul necurat care era în omul ăla a zis în felul următor. Și cred că ar trebui să ne dea puțin de gândit chestia asta. Pe Iisus îl cunosc, pe Pavel îl știu, mi-a făcut probleme mari pe aici în Efes. Mă, la voi cine sunteți? Am și o întrebare, voi cine sunteți? Cineva a zis aici, pe bună dreptate, culmea anonimatului spiritual este ca nici diavolul să nu știe cine ești. Ați auzit? Deci asta e culmea anonimatului spiritual. Nici diavolul să nu știe cine ești. Dar eu 25 de ani botezat, eu am porumbelul, eu am pașaportul. Tu cine ești? Dumneavoastră vă imaginați că putem să fim inexistenți spiritual, adică niciodată în rugăciunea noastră să nu-l fi deranjat pe diavolul? Bă, cine e ăsta? Oameni care copiază lucrarea lui Dumnezeu. Și cred că trebuie să ne gândim serios, dragii mei, să ne evaluăm slujirea în dimineața asta. Ok, slujim, dar cui? Cui slujim? Apropo de asta, vă aduceți aminte în episodul din Faptele Apostolului, capitolul 13, când Apostolul Pavel ajunge la Pafos, în Cipru. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că după ce au străbătut toată insula 13/6 până la Pafos, au întâlnit pe un vrăjitor, proroc mincinos, un iudeu pe numele Bar Iisus. Și ce însemna Bar Iisus? Fiul lui Iisus. Bar înseamnă fiul și Bar Iisus înseamnă fiul lui Iisus. Asta înseamnă, să înțelegem în traducere. Bun, nu fiți atenți. Cum se prezenta asta? Bar Iisus, fiul lui Iisus. Foarte interesant jocul ăsta de cuvinte. Și spune cuvântul lui Dumnezeu, care era cu dregătorul Sergius Paulus, un om înțelept, acesta din urmă a chemat pe Barnaba și pe Saul și și-a arătat dorința să audă cuvântul lui Dumnezeu și ăsta nu vrea să audă. Și au zis, dar Elima, vrăjitorul, căci așa se tâlcuiește numele lui, dar din rădăcina verbului ebraic, Bar Iisus înseamnă fiul lui Iisus. Zice, le stătea împotrivă și căuta să abată pe dregător de la credință. Atunci, Saul, care se mai numește și Pavel, fiind cum plin de Duhul Sfânt, s-a uitat țintă la el și a zis, hai să spun eu cine ești. Vă rog, citiți versetul 10, că dacă îl rostesc, o veți zice, mă, ce dur o văd frate Dorel astăzi, acum și eu sunt blând așa de felul meu, câteodată. Dar eu îl citesc, e din Biblie. Om plin de toată viclenia și de toată răutatea, fiul dracului. Wow, vrăjmaș al oricărei neprihăniri. Nu mai încetesc să strâng căile drepte ale Domnului și au rămas orb. Cum se numea el? Nickname-ul, porecla, fiul lui Iisus. Se cine a zis Pavel, bă, tu ești fiul. Pentru că sunt oameni care copiază lucrarea lui Dumnezeu. Știți până când? Știți când se dă o copie de gol? Până când întâlnești un autentic, un original. Slujești? Ok, dar hai să vedem cui.
Și în ultimul rând, și vreau să mă apropiu de încheiere, dragii mei, vreau să vă spun că există mai apoi oameni care ajung să creadă în lucrarea lui Dumnezeu. Există oameni care ajung să se convertească, să creadă în lucrarea lui Dumnezeu. În Efes, Pavel a predicat zilnic mai bine de 2 ani și mulți, spune Biblia, că au crezut în Dumnezeu. Mulți au crezut în Dumnezeu. Cuvântul Domnului a fost cunoscut în toată Asia. Bun, ce înseamnă credința? Ce înseamnă credința totuși? Ce este credința? Credința, dragii mei, cred din toată inima, este o alegere asumată prin pocăință. Asta e credința. Credința este o alegere asumată prin pocăință. Tu nu poți să crezi în Dumnezeu dacă nu te pocăiești. Este o asumată prin pocăință. Vă rog să vă uitați de unde deduc asta. Îs 2 versete aici, versetele 18 și 19. Vă rog să fiți atenți la timpurile verbale de aici. Mulți din cei ce crezuseră, da, veneau să mărturisească și să spună, vă rog să fiți atenți, ce făcuseră, că nu mai făceau. Au crezut și n-au mai făcut. Făcuseră, adică la timpul trecut. Au crezut, cu alte cuvinte, oamenii ăștia s-au pocăit și oamenii ăștia au renunțat la păcat. Și unii din cei ce făcuseră încă o dată la timpul trecut vrăjitorii și-au adus cărțile și le-au ars înaintea tuturor. Prețul lor s-a socotit la 50.000 de arginți. Cei ce au crezut n-au mai făcut asta. Pentru că, dragilor, credința este o alegere asumată, știți prin ce? Prin pocăință. Este o alegere asumată prin pocăință. Când crezi în Dumnezeu, te pocăiești și când te pocăiești, îți lucruri la care renunți. Am auzit în urmă cu ani de zile de la un frate păstor care a fost martor la cea mai explozivă predare din istoria, cred că, a Bisericii Penticostale. Undeva la începutul anilor 90, într-o biserică mică, vreo 30 de oameni, undeva prin 94-95, au zis, Dorel, predicam la Amvon. Și predicam, trebuie să te pocăiești, în numele lui Iisus Hristos, trebuie să renunți la păcat. Și am început eu, aruncă țigara, aruncă bricheta, aruncă nu știu ce, sticla cu alcool, cu fățată, cu pălincă, era la noi în Bihor, aruncă. Și au zis, la un moment dat, în timp ce făceam chemarea asta, au zis, la un moment dat s-a ridicat unul din spate, nu prea umbla așa drept, era puțin tulburat, dar mișca, cerceta. Zice, ăla a venit și a venit spre mine, m-a speriat. Zice, lângă Amvon nu era încălzire centrală, era o sobă din aia teracotă. Știți? Din aia de tablă. Și a zis, ăla a venit, a scos un pachet de țigări, a scos o brichetă, a deschis ușa, ardea foc acolo la iarna evanghelizării, le-au aruncat 2, și țigări și bricheta le-au aruncat în sobă. După 1 minut, pe 3 secunde, buf! A explodat soba aia, a zburat burlanul de acolo, a intrat fum, a fost tămâierea templului acolo. Și o să zice, la un moment dat, zice, unul a fugit afară, s-a speriat. După ce dădeam din fum, la un moment dat, ăsta era cu fața la... Acum roagă-te pentru mine, zice, că eu chiar m-am pocăit, cum eu am terminat cu astea. Slavă Domnului, el a înțeles. Mă rog, și practic o aplica chestia asta. Dar, bă, oameni buni, pocăința asta înseamnă, uitați-vă, zice, că cei care au crezut nu au mai făcut asta. Pentru că credința este o alegere asumată prin pocăință. Dar încă un lucru, credința, dragii mei, sunt oameni care ajung să creadă datorită lucrării lui Dumnezeu. Și, Doamne, ajută-ne să facem lucrarea asta. Pentru că, ascultați-mă, spune, că mai apoi, dragii mei, un alt principiu, credința e o alegere asumată în mod public. Credința este o alegere asumată în mod public. Spune versetul 19, vreau să-l proiectăm din nou și să ne uităm la el, pentru că spune cuvântul Domnului, și unii din cei ce făcuse vrăjitorii și-au adus cărțile și le-au ars înaintea cui? Înaintea tuturor. Public. Nu există pocăință undercover. Nu există pocăință sub acoperire. Bă-s pocăit, dar să nu știe nimeni. Mă infiltrez. Nu există, dragii mei, pocăinții nu sunt agenți infiltrați în lume. Pocăinții trebuie să mărturisească în mod public. Eu cred în Domnul Iisus Hristos. Zice cuvântul lui Dumnezeu că ăștia au venit cu cărțile și nu oricine, vrăjitori, oameni care câștigau sume imense.
Și oamenii ăștia, zice Biblia, când au auzit Evanghelia pe care au propovăduit-o Pavel, când au văzut puterea lui Dumnezeu, când s-au convins că au nevoie de mântuire, că sunt păcătoși și că trebuie să-L primească din toată inima lor pe Iisus Hristos, oamenii ăștia și-au luat cărțile, sursele lor de venit, tot ce-au câștigat prin mizerie, prin înșelăciune. Le-au dus și spune Biblia că le-au aruncat, au făcut un foc. Pentru că pocăința, dragii mei, este o alegere asumată în mod public. Vreau să te întreb un lucru, cât de publică este pocăința ta? Există o dimensiune publică a pocăinței tale? În mediul în care tu ești, în care tu activezi, oamenii știu că tu ești pocăit? Ce contrast cu Ioan 12, cu 42. Totuși, chiar dintre fruntrași, mulți au crezut în el, dar de frica fariseilor nu îl mărturiseau pe față, ca să nu fie dați afară din sinagogă, căci au iubit mai mult slava oamenilor decât slava lui Dumnezeu. Ci că și ăștia au crezut, dar cum? Păi de ascuns, nu merge. Credința, dragii mei, este o alegere asumată prin pocăință, este asumată în mod public și vreau să închei spunându-vă, credința este o alegere asumată, știți cum? Cu orice preț. Cu orice preț. Pocăința este o alegere asumată cu orice preț. Care-i prețul? Dacă mă uit în Cuvântul lui Dumnezeu, uitați-vă în Fapte 19, spune Cuvântul lui Dumnezeu că ce au făcut oamenii ăștia. Și unii din cei ce făcuseră versetul 19 și-au adus cărțile și le-au ars înaintea tuturor. Prețul lor s-a socotit la cât? La 50.000 de arginți. 1.050.000 de euro în banii noștri. A făcut cineva socoteala. Atâta erau 50.000 de arginți. 1.050.000 de euro. Păstă 5 milioane. Nu erau buni banii aia acum? Hai să-i vindem și după aia ne pocăim. Nu. Pentru că toți banii făcuși prin compromis, prin minciună, nu poți să-i sfințești. Dumnezeu nu-i primește. Oricât de bune ar fi omenește vorbind să te ajute la ceva, îți bani pe care Dumnezeu nu-i binecuvântează și care nu o să-ți dea pace. Știți ce au făcut oamenii ăștia? Au venit cu cărțile și valorau, atenție, wow, ce colectă putea face Pavel. Vindeți-le, strângem bani, trimitem la Ierusalim, wow. A zis Pavel, pe foc cu ele. Pe foc. Pentru că asta e lucrarea diavolului. Tu nu poți să... Ce ai obținut prin metode diavolești, demonice, păcătoase, să le sfințești. Dumnezeu nu are nevoie, Dumnezeu are alte resurse pentru tine. Dumnezeu te poate binecuvânta. Dumnezeu te poate binecuvânta. Dar pocăința costă. Nu ne dea mântuirii, dar ucenicia costă. Spune cuvântul lui Dumnezeu, auziți? S-a făcut un foc atunci în Efes. Imaginați-vă, dacă au fost cărțile în valoare de vreo 1.000.000, peste 1.000.000 de euro în banii noștri, cam ce foc de tabără s-a făcut acolo. Imaginați-vă ce imagine. Imaginați-vă ce peisaj să fi fost în Efes. Wow! Dar ascultați-mă, pocăința e o alegere asumată cu orice preț. Cu prețul de a pierde, cu prețul de a nu mai face anumite lucruri pe care poate pentru tine erau surse bune de venit, de imagine, dar asta înseamnă să te pocăiești. Înseamnă să faci lucrarea lui Dumnezeu, să-ți fie frică de Dumnezeu. O, Doamne, ajută-ne la asta. Marea problemă a multor oameni este că știu că trebuie să se pocăiască, dar să tem că nu se mai pot descurca după. Ascultă-mă ce spun. Dumnezeu are pentru tine tot ce ai nevoie. Dar trebuie să fie o pocăință asumată cu orice preț. Îmi povestea fratele Emil Bartoș că a fost undeva la o biserică cu mulți ani de zile în urmă, în județul Arad, și în dimineața aceea la biserică, o duminică dimineața obișnuită, nu anunța nimic special, dar s-au trezit în biserica baptistă, dintr-o biserică din Arad de acolo, din județul Arad, s-au trezit cu primarul din localitate.
care puțin era cercetat de birt. Dar au ajuns, eu cred că le-au confundat, teșghelele, nu știu, au crezut că amvonul, nu știu, au intrat în biserică, au zis. Și s-au pus pe primul rând, el a crezut că mi-a teșghea și că încolo era amvonul. Și a zis, stai, s-au pus jos. Au ascultat cuvântul lui Dumnezeu. Nu au avut nevoie decât de o predică. Au venit la fratele Emil, la ceilalți frați păstori și au spus, eu mă pocăiesc. Și a zis, ok, bine ar fi, nu zice eu, azi mă pocăiesc. Eu azi mă pocăiesc. Păi și ce te-ai gândit să faci? De ce? Vă rog să veniți cu mine. I-a urcat în mașină și i-a dus, spunea, pe păstorul din localitate, l-a dus la el acasă. Omul ăsta, primarul, avea cea mai mare, nu știu cum îi zice, de făcut alcool. Am un lapsus cu termenul ăsta. Pălincărie. Pălincărie, așa se zice la, nu știu, distilerie, nu mă întrebați, nu. S-a dus la el acasă, a zis că avea ăsta butoaie cu alcool. Atenție, termenii știu, pălincă fățată. Așa îi se zice la Bihor. Din aia dublă, adică tare, Ăsta avea câteva butoaie pline. Făcea bani cu ele, vindea la nunți și a zis, hai și mă ajutați. Era duminică la ora 12:30, 1, plin de oameni pe drum și a zis, hai și mă ajutați, păstorul din localitate. Ținea de butoaie. Și ce faci? Hai să le ducem lângă șanț. Le-au așezat toate pe lângă șanț. Pe oameni buni s-au adunat aia ca la circ acolo. Unii fugeau după sticle. Și o să-ți dă primarul cinstea. Na, zis, vă prind pe unul la pahar, ați încurcat-o. O luat-o să cure. Și a început să spargă butoaiele. Și o să că curgeau pe... S-o îmbăta rațele în dimineața aia, tot. O să spart toate, 7 butoaie în ale mari, le-o spart toate. Și zis, afară din casa mea. Pe oameni buni. Și ăla, omul ăla s-a pocăit. Nimeni nu a crezut, auznari, cum las că să pocăiască. Nu. În ziua când o zi cuvântul lui Dumnezeu, zis, stop. Din ziua a început să meargă la biserică, câteva luni de zi mai târziu s-a predat Domnului. Nu mai prins mandatul de primar, că nu mai făcut cinste. Dar ascultați-mă, Dumnezeu a purtat de grijă. Pentru că vreau să vă spun ceva, pocăința trebuie asumată cu orice preț. Și vreau să ne întrebăm în dimineața asta, ridicându-ne în picioare și rugându-ne, cui slujim noi? Bun, slujim, dar cui slujim? Există oameni chemați să facă lucrarea lui Dumnezeu. Trebuie să fii chemat. Și am văzut care sunt criteriile și mă rog ca Dumnezeu să ne dea puterea să le împlinim. Și sunt convins că Dumnezeu are o chemare pentru fiecare de aici. Dar omule, ține-te de ea. Fii consecvent. Încearcă să fii competent, pregătește-te. Există oameni care compromit lucrarea lui Dumnezeu. Să ferească Dumnezeu pe cineva de aici. Și spun în frunte cu mine, ca să ajungem vreodată să compromitem lucrarea lui Dumnezeu. Să ne păzească Dumnezeu ca din pricina noastră să fie vorbit numele lui Dumnezeu de rău în lume. Pentru că ăștia, zice Biblia, că vorbeau de rău lucrarea lui Dumnezeu, calea lui Dumnezeu înaintea noroadelor. Să ne ferească Dumnezeu ca din pricina noastră, noi să fim pietre de potignire. Nici nu vreau să știți ce sentință odată Iisus, mai bine îți legi o piatră de gât, spunea, decât să faci un copil ca să cadă de la credință. Oameni buni, o responsabilitate imensă. Și vreau să ne rugăm Domnului, să ne cercetăm în dimineața asta, Doamne, eu nu vreau ca din pricina mea să fie vorbit numele Tău de rău. Să ne ferească Dumnezeu, să ajungem noi să fim un prilej de potignire. Să ne ferească Dumnezeu ca din pricina mărturiei mele, ca din pricina nervilor mei, ca din pricina atitudinii mele, a scandalurilor pe care poate le-am făcut, a lucrurilor pe care le-am spus, alți oameni să nu mai dorească să vină la biserică, să nu mai dorească să audă de Dumnezeu, pentru că au rămas dezamăgiți auzându-ne pe noi care suntem ambasadori împărăției lui Dumnezeu. Dar există oameni care copiază mai apoi lucrarea lui Dumnezeu. Oameni care imită acești fii lui ceva, îs inexistență, sunt instabili, azi să ieși, mâine scolo, azi cred una, mâine cred alta. Oameni buni, avem nevoie de certitudini. Noi avem o credință bazată, clădită pe temelia și pe învățătura apostolilor. Și când vom avea o învățătură apostolică, putem să facem o lucrare, dragii mei, pe care au făcut-o și apostolii. Mă rog în numele lui Iisus Hristos, dragii mei, să nu încercăm să copiem lucruri pe care, ascultați-mă, nu le vrea Dumnezeu în viața noastră. Dumnezeu pentru fiecare de aici, Dumnezeu mie și ție ți-o dat ceva, Dumnezeu vrea să folosească. Eu zis lui Gedeon, du-te cu puterea pe care o ai. Nu, Doamne, că eu vreau să fiu ca și cu tare, eu vreau să am cală, eu vreau să mă duc acolo. Nu! Du-te cu puterea pe care o ai. Dar, Doamne, eu n-am nimic. Eu cu tine voi face majoritate.
Și Gedeon s-a dus cu puterea pe care a avut-o. Știți de ce? Pentru că exact peste puterea aia pe care o ai tu, de care tu ești descurajat, Dumnezeu vrea să pună puterea Lui, pentru că vrea să fie înălțat numele Lui. Dar în același timp există oameni care ajung să creadă lucrarea lui Dumnezeu, în lucrarea lui Dumnezeu. Dacă în această dimineață n-ai făcut pasul ăsta, dacă în dimineața asta ai auzit cuvântul lui Dumnezeu, dacă în această dimineață ai auzit că există un Iisus Hristos care are putere să schimbe, să transforme, Dumnezeu în această dimineață te cheamă la El. Dar ascultă-mă, nu poți să spui că ai credință dacă nu experimentezi pocăința. Credința este o alegere asumată prin pocăință. Alege să te pocăiești. Oamenii ăștia, când au auzit Evanghelia, când au auzit cuvântul lui Dumnezeu predicat, nu contează că e Pavel, că e X, că e Y, trebuie să auzi. Dacă auzi cuvântul lui Dumnezeu, ascultă-mă, dacă auzi mesajul lui Dumnezeu, tu trebuie, nu mâine, nu poi mâine, zice Biblia, că oamenii ăștia au crezut și s-au lăsat de lucrurile pe care le făceau și au zis, până aici stop. Oamenii ăștia și-au asumat într-un mod public pocăința. Nu s-au ascuns, nu au zis, bă, vină și botează-mă, dar pe de ascuns la miezul nopții să nu mă vadă nimeni. Oameni buni, ascultați-mă, Dumnezeu ne cheamă. Dacă știți, am întâlnit oameni care zic, frate, eu vreau să mă botez, dar de ce? Acasă, să nu mă vadă nimeni. Nu merge! Cine se va rușina de mine pe pământ înaintea oamenilor, a spus Iisus Hristos, o să mă rușinez și eu de El înaintea Tatălui și a îngerilor. Eu nu vreau să se rușineze Domnul de mine. Eu nu vreau să zic că Domnul nu-L cunosc. Eu vreau ca într-o bună zi Dumnezeu să spună, pe Dorel îl știu, pentru că Dorel m-a făcut cunoscut în fața oamenilor, n-o tăcut și-o vorbit despre mine. Lasă rușinea deoparte, asumă-ți pocăința într-un mod public, în numele lui Iisus Hristos. Și da, credința este o alegere asumată care costă. Da, uneori trebuie să arzi lucruri care pentru tine sunt o sursă de venit acum, dar ascultă-mă, venitul ăla e un blestem. Și Dumnezeu vrea binecuvântare. Dumnezeu vrea să poți să dormi liniștit noaptea. Dumnezeu vrea să ai pace. Dumnezeu vrea să te bucuri de un măr. Că degeaba ai un steak în față de $200 și n-ai poftă. Pentru că nu mai știi cu cine să vorbești și ce să faci. Dumnezeu vrea să experimentezi pacea Lui. Trebuie să crezi în El. Dacă n-ai făcut pasul ăsta, aici Dumnezeu transformă Biserica Geneza într-un Efes, într-un loc al cercetării. Vino la El astăzi. Asumă-ți credința în El, asumă-ți credința și spune, Doamne, ok, azi am fentat până acum, am lungit-o, am crezut, dar Doamne, știi ceva, am înțeles că e o chestie urgentă, eu azi vreau să rezolv problema asta, eu vreau să mă pocăiesc. Dacă ești aici și vrei să faci pasul ăsta, vreau să ne rugăm. Hai să ne plecăm capetele pentru câteva momente în pământ. Și vreau să întreb în dimineața asta, nu o să insist decât o singură dată am să întreb. Dacă este cineva aici care vrea în această dimineață să-L aleagă pe Iisus Hristos și să creadă în El și să-și asume în mod public după asta și să facă pașii necesari scripturali pentru mântuire. Dacă ești aici, o singură dată vreau să întreb aici, dacă este cineva, ridică o mână sus și decizia asta mă rog să o iei înaintea lui Dumnezeu. Dacă este cineva, în numele lui Iisus Hristos, în fața Domnului, trebuie să-ți asumi asta. De asemenea, vreau să întreb în dimineața asta, dacă există oameni care au fugit de chemarea lor până acum. Dacă există în locul acesta oameni care și-au ignorat chemarea și Dumnezeu te-a chemat, dar n-ai fost consecvent, nu te-a interesat să fii competent, nu te-ai pregătit, nu ți-ai dat stăruințele, nu te-ai implicat, ai fost leneș cu darul tău, l-ai îngropat. Dacă ești în această dimineață aici, Dumnezeu vrea să te mai chemi odată. Dacă ești aici și vrei să-ți iei chemarea în serios, acolo unde ești, ridică o mână sus și spune, Doamne, vreau să-mi iau chemarea în serios. Domnul să vă binecuvânteze. Domnul să vă binecuvânteze. Domnul să vă binecuvânteze. Dacă există oameni aici, și lasă nu o să pun pe nimeni să ridice mâna, dacă există oameni în această dimineață care au încercat să copieze, care au încercat să, poate au compromis din pricina mărturiei lor lucrarea lui Dumnezeu, și nu o să mă uit spre nimeni decât să mă cercetez pe mine în primul rând, aș vrea să ne rugăm Domnul și să ne pocăim în dimineața asta. Să spunem, Doamne, ai milă de noi. Ne pocăim. Ne cercetăm în dimineața asta. Te rugăm, ai milă de noi, Doamne. Trezește-ne, iartă-ne, Doamne.
Îmi pare rău, Doamne, că din pricina mărturiei mele numele Tău e vorbit de rău. Îmi pare rău, Doamne Dumnezeule, că oamenii din lume, când ar vrea să vină la biserică, aud de mine și s-au oprit unii. Te rog din toată inima, iartă-mă și ajută-mă să îmi răscumpăr, Doamne, imaginea și să mă pocăiesc și să o fac într-un mod sincer. Și acum, Biserică Geneza, eu vreau să venim înaintea Domnului dimineața asta și vreau să ne pocăim și vreau să ne cercetăm și vreau să primim puteri din partea Domnului și vreau să ne interogăm. Slujesc, dar cui slujesc? Slujesc, dar cui slujesc? Hai să ne rugăm Domnului, să spunem, Doamne, vrem să Te slujim pe Tine. Intrăm în rugăciune.